Oameni buni, Andreea Antonescu, ce credeți? A avut un an ca un roller coaster, adică precum o suită de urcări, de coborâri rapide, parcurse de un vehicul într-un parc de distracții, dar despre toate aceste lucruri ne povestește chiar ea, pentru că este astăzi alături de noi să ne povestească cum s-a îndrăgostit, cum a devenit din nou mamă, s-a despărțit de tatăl copilului și a botezat fetița. Ce mai este? Andreea Antonescu cu de toate astăzi, așa că o poftim alături de noi. Hello. Bună ziua! Stai un pic să înțeleg, deci așa arată o mămică care a născut acum câte luni? 6 luni și un pic. Adică acum 6 luni și un pic, da. Impecabilă? Mulțumesc din suflet! Felicitări! Haideți să luăm un loc aici și să povestim. Au dispărut copiii! Au dispărut copiii, deci copiii, dispărut toți copiii au dispărut, pentru că nici tu n-ai venit singură și când s-au întâlnit copiii cu copiii, da. Ce crezi? S-au dus să învețe tot felul de jocuri și să fac chestia cu pahare, ai văzut că tot exersau. Acum stai liniștită, pentru că, practic, fiica ta cea mare, acum, este ajutorul tău. Da, așa este. Și Siena, adică acum te ajută, poți să te bazezi pe ea. Mă ajută, mă pot baza pe ea, bine, dintotdeauna mi-am dorit așa la maximum ca Siena să fie alături de surioara ei, cu tot sufletul și cu toată inima, nu ca și cum ar fi o datorie. Ea știe că nu trebuie să mă ajute, doar că o iubește atât de mult, încât în permanență vrea să o țină în brațe, vrea să, acum că am început diversificarea, vrea să-i dea ea să mănânce cu lingurița. Foarte vrea frumos. Să-i bage Suzeta în guriță, mă duc. Cred că asta te și liniștește în același timp. Da, e cel mai frumos. Pentru că, practic, acum zici, băi, Siena are 12 ani, acum am o fetiță de 6 luni. Da. Și să văd cum gestionezi treaba asta. Și când ai liniște, pentru că fiica ta cea mare e de acord cu toată povestea și înțelege, parcă altfel merg lucrurile. Da, și se iubesc foarte mult. La Siena se vede, dar și Bebelina, după cum îmi place mie să-i zic, că da, am botezat-o și toată lumea m-a întrebat. Am văzut imagini, poate mai arătăși noi imagini de la botez cu Bebelina. Cât o să-i mai spui Bebelina? Păi îi spun Bebelina pentru că așa a rămas. E micuță și drăgălașă și superbă și frumoasă și după cum o vedeți. Acum orice părinte își laudă copiii, nu mă dezic nici eu de la lucrul acesta. Da, e normal, e ceva firesc. Da, exact. Practic ai devenit mamă la 40 și... La 40 de ani. 40 de ani. Da. Ți-a fost un pic teamă? Nu mi-a fost teamă, Cătălin. Tu mă cunoști destul de bine și în momentul în care sunt într-o... În momentul în care am un scop, am un gând, merg pe direcția aia cu totul. Și atunci am realizat că de fiecare dată Dumnezeu a fost lângă mine și cum am făcut, cum n-am făcut, mi-a ieșit. N-am avut emoții, nu mi-a fost teamă. Pentru că e un nou drum, adică, știi? Recunosc, mă așteptam la vârsta de 40 de ani să iau multe, mult mai multe kilograme în plus, dar am zis, nicio problemă, diluiesc și cu chestia asta. Cel mai important lucru este pentru orice mamă, pentru orice părinte, ca bebelușul să fie perfect sănătos. Până în momentul în care nu-l ții în brațele tale și nu i-ai făcut toate analizele și nu știi că este totul perfect, parcă nu te poți liniști. Că nu spui întrebări cum e frumușel, nu e frumușel, e cel mai, nu e cel mai. Important este să fie sănătos, de acolo pornim cu toții, după care noi să fim pe cât putem noi și pe cât vrea Dumnezeu lângă ei în viața asta pentru a-i ghida, pentru a le fi alături. Să-i ajutăm. Da. Dar asta spuneam, anul ăsta a fost și cu de toate pentru tine, că practic când ziceam, băi, Andreea și-a găsit drumul în viață, e fericită, din nou mămică, stai un pic că s-a și despărțit. Da, lucrurile la 3 luni, întâmplă, nu? Da, cred că 3 luni erau. Lucrurile se întâmplă... La 3 luni de la nașterea... Da. Lucrurile se întâmplă exact cum trebuie ele să se întâmple. Din punctul meu de vedere, trecutul este trecut și cel puțin personal am învățat că trebuie să iau din trecut tot ce e mai bun, să le privesc ca pe niște lecții, lucrurile care se întâmplă în momentele respective, să învăț din ele, după care să merg mai departe, pentru că vezi cum am venit cu fetițele mele și mai am încă o fetiță de împrumut și sunt foarte fericită că cele... Bine, Bebelina nu are deocamdată alternativă, dar râde și vrea la mine. Am văzut-o în spate camerelor de filmat, dar... e cu minte. E cu minte și a făcut și somnul de frumusețe, a păpat, e schimbată, este rozalindă toată, da. Da. După cum îmi plăcea mie să glumesc mai devreme, n-a vrut să stea acasă singurică să facă mâncare și curat, a zis că ea merge cu mama ei la emisiune. Foarte frumos. Da. Știi, mama ta ce face? Ce zici? Cum a privit toate lucrurile care s-au întâmplat în viața ta în ultima perioadă?
familia mea, mama, Răzvan, sunt acolo și au fost acolo lângă mine în permanență. Bineînțeles că toată lumea își dorește ca noi să fim bine și cam atât. Ei rămân în continuare lângă noi, ca și ai voștri. Și acum, cine te ajută? Acum? De acum, uite... Nu e ușor, de asta zic. Da, nu e ușor, dar este cel mai frumos. E ne-am întâlnit și acum două zile, cred că, dacă nu întâmplător, în mall. Și erai așa, zice, o gașcă de trei fete, pentru că Siena e mai înaltă decât tine. Trei și jumătate. Trei și jumătate. Siena e mai înaltă decât tine, prietena ei, la fel, e mai înaltă decât tine. Și erați toate trei acolo ca trei prietene care plimbați un copil mic în cărucior. Da, cred că despre asta este vorba. Încă o dată, ne-am întâlnit întâmplător în mall acum două zile. Cătălina a fost super drăguț, el era cu copilașii, a fost super drăguț și a făcut Sienei cadou o carte, Puterea Prezentului se numește, pe care vrem să o citim toate trei, și jumătate. Eu sper să o citească Siena, pentru că Siena vorbește engleză cursiv și e o altă generație, știi? Da, trebuie să înțelegeți că eram acolo noi părinții și copiii separați și copiii erau destul de dezamăgiți că nu își găseau cărțile în engleză. Atât David, cât și Eva, cât și Siena aveau o mare problemă că aceste cărți pe care doreau să le citească nu erau și în engleză. Dar uite că acum mi-a venit o idee. În momentul în care voi pleca eu în state, să știi că am... De fapt, nu vorbesc cu tine. De ce să vorbesc cu tine? Vorbesc cu Eva. Da, da, direct. Puteți să vorbiți voi. Fac. Când pleci? Nu știu deocamdată. Cu Traian mai ții legături? Bineînțeles. Cu Traian ai rămas într-o relație super suntem ok. Suntem în relații foarte bune, da. Cât timp ai fost căsătorită cu el? Căsătorită 6 ani, într-o relație 14 ani. 14 ani. Da. Și el a rămas definitiv acolo în America. Da, el a rămas acolo. Practic acesta a fost și motivul separării noastre definitive. El și-a făcut viața acolo? El are pe cineva acolo și doresc să fie bine și îmi doresc să fie liniștit și fericit și împăcat. Și, na, cam atât. Ținem legătura, vorbim... E fain că la urma urmei știi cum e, e tatăl fetiței voastre și e normal să se întâmple. Exact, și părinții teoretic știu cel mai bine. În perioada asta, că na, nu e ușor după 3 luni de la nașterea copilului să te și desparți, cine ți-a fost cel mai aproape? Ai avut pe cine să, cu cine să stai așa, să zici, bă, uite, să povestești, știi? Am avut și am în continuare câțiva oameni lângă mine care mă ascultă înainte de toate și cred că e cel mai important lucru. Pentru că mi se pare că cu cât trece timpul, parcă nu mai sunt oamenii ăștia. Mulțumesc lui Dumnezeu cei pe care îi avem și sunt convinsă că sunt și în cazul tău și al Andrei și, Doamne, cât îmi doresc să ies și eu cu Andra la o cafea, așa, cafetele. Dar... avem câțiva oameni în jurul nostru care sunt acolo înainte de orice să ne asculte și cred că înainte de toate e meritul fiecăruia pentru că am știut să-i păstrăm lângă noi. Vreau eu să cred. Știi ce vreau să te întreb pe tine? Tu ai suferit vreodată, dar așa să se vadă? Mi se pare că e atât de puternică, de fiecare dată niciodată n-ai arătat, știi, dacă ai avut o problemă sau ceva. Cătălin, sunt convins că nu ți-a fost ușor, poate, în multe momente, dar mi se pare că niciodată n-ai apărut așa, să zici... Tu ești un drăguț și ai fost întotdeauna și tocmai de asta mi-am dorit mult să vin la voi în emisiune, mai ales că nu ne-am văzut după atâta timp. Tu știu că ești o persoană care știe să vadă dincolo de o poză sau de un zâmbet. Știi că am trecut în viață și prin perioade mai grele, dar nu este despre acestea sau da, poate de asta zic, întotdeauna te-ai remontat exact. Așa și când ai apărut la televizor sau când a fost ceva, ți-ai intrat în rolul ăla de... Da, pentru că fiecare știm cel mai bine, zic eu, care ne este scopul, care ne este țelul. În momentul acesta, scopul cel mai important pe care l-am e reprezentat de copiii mei. Și atunci... trebuie să fie totul bine și frumos pentru că ei au nevoie de noi în permanență, de cea mai bună variantă a noastră. Știi ce vreau să te întreb? Tu ai ceva să-ți reproșezi în toată perioada asta? Sau dacă te uiți așa, în trecut să zici, bă, totuși poate... Nu știu. Sunt ca orice om, am părțile pozitive și pe de altă parte am părți la care îmi doresc mult de tot să lucrez. Pentru că, na, știi cum e, teoretic ne naștem perfecți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, practic pe toată perioada vieții, sau mă rog, cel puțin eu, îmi doresc să scot cea mai bună variantă a mea.
Ce pot să spun este că, în general, în viață este despre alegerile pe care le facem, iar eu alegerile mi le-am făcut în funcție de valorile personale. Și am mers mai departe. Vine un tabel. Da, Greta se ocupă de următoarele momente în emisiune. Ok, surprize, ca de obicei, da, exact. Cu toți invitații. Ce faci vara asta? Unde mergi? Vara aceasta sunt foarte bucuroasă pentru că, în primul rând, o petrec cu fetițele mele și ai văzut atmosfera, da? De asta ți-am zis, norocoasă, pentru că Siena are grijă de aia mică, nici nu plâng, dar n-am văzut-o odată să plângă, n-am văzut-o, nici acum, nici... Nu, pentru că este a și popat, a și dormit. Am îmbrăcat-o și mama, am îmbrăcat-o mama ei frumos, așa, astfel încât să atragă toate privirile. E și cu surioara ei, n-are motive să fie pângăcioasă, cel puțin deocamdată. Da, apropo de Siena și de toate lucrurile astea, să știi că Siena o iubește enorm. Și în momentul în care s-a născut, a și zis, mami, simt că s-a mai... Pentru că și ea, pe perioada sarcinii mele, a avut ceva întrebări. Se gândea dacă voi ajunge să o iubesc eu pe Bebelină mai mult. Dacă Bebelina nu va iubi la fel de tare cum probabil ea o va iubi pe cea Bebelina, mică. Așa o alintați, da, voi, ea e Victoria, nu? Da, pe ea o cheamă Venice Victoria. Cine dar a ales numele? Eu, tu ai ales? Nu, numele au fost ales împreună și da, mi-am dorit și un nume un pic mai altfel, exact cum este al Sienei. Venice, adică Venice, l-ai da, ales tu. Da. Și Victoria, tatăl. Și Victoria l-am ales, pot spune, împreună. Plus că în urma reality-ului la care am participat, când era însărcinată, da, ea a fost așa trofeul meu și fericirea mea. Pe de altă parte, bineînțeles că și tatăl provine și de la numele tatălui. Dar da, la noi în casă, acum cum suntem noi acolo 3 și jumătate, e liniște, e pace, e iubire multă. Tu și zici 3 jumătate, că te referi și la prietena Sienei, da, care și-a dorit foarte mult să petreacă și săptămâna aceasta, pentru că ea a venit la botezul Bebelinei și a vrut să mai rămână lângă noi încă o săptămână și am zis că facem, cum să nu facem. Siena e cu fusul orar pe invers în continuare, suferă de jet lag și atunci când adorme seara Bebelina pe la 7 și jumătate, 8, începem noi fetele și mai citim, mai povestim, mai facem popcorn, îl împrăștiem în toată casa, mami rămâne după 2 dimineața să mai strângă, la 3 dimineața se trezește Bebelina, hop cu biberon în guriță, la 6 dimineața iar se trezește și atunci mami nu mai doarme deloc, dar per total este o atmosferă foarte frumoasă. Trăiesc la maxim ce-mi place, plus că peste weekend-uri am concerte chiar și în weekendul ăsta, e festivalul acela mare la, da, mare, la mare. Unde voi și cânta sâmbătă seara, așa că vă aștept pe toți cu tot dragul. Și cam atât. Foarte concerte frumos. Mai sunt. Să ai baftă și să fii mulțumesc, fericită și suflet. Să fii așa cu zâmbetul pe buze și să rămâi mereu o luptătoare. Mulțumesc. Asemenea, tuturor femeilor care și tuturor părinților care știu că cel mai mare țel în viața aceasta este să aibă copiii fericiți, sănătoși și fericiți înainte de toate. Și suntem acolo pentru ei. Mersi mult de tot. Eu mulțumesc.